Mamă, ce să fac? Ne vedem diseară la striptease, Silvia. Te rog, nu mă da afară, Ned. Am are nevoie de jobul ăsta, am 3 copii. Trebuia să te gândești la asta înainte să-ți rupi glezna. Proastă ce ești. N-am ce să fac cu o dansatoare care nu poate să danseze. Te rog, oprește-te. Fac orice. O fac eu. Îi iau eu locul lui Whitney. Liniște, începe ora. William Shakespeare. N-are nevoie de prezentare. Care dintre voi poate să-mi spună care a fost prima lui operă? Romeo și Julieta? Greșit. Altcineva. A fost Venus și Adonis. Corect. Domnișoara Parker, da? La ora mea mă aștept să ridici mâna înainte să vorbești. Ridică-te. Aici. Citește. Începe de la versul 230. Domnule profesor. Gura ta te-a băgat în această problemă, domnișoară Parker. Doar gura ta te poate scoate. În cercul acestui alb de fildeș, eu voi fi un parc, iar tu vei fi căprioara mea. Ți-am spus eu să te oprești? Hrănește-te unde vrei, pe munte sau în vale. Paște de pe buzele mele, iar dacă acele coline seacă, coboară mai jos, acolo unde curg izvoare plăcute. Domnule profesor! Domnișoara Parker, ce frumos că ai decis să ni te alături. Ce frumos că ai decis să ni te alături. Din moment ce pare atât de liniștită, n-ar trebui să-ți fie deloc greu să le explici colegilor tăi cum folosește Wilde motivul grădinii. Grădina reprezintă căutarea lui Dorian Gray după frumusețe și plăcere. Neglijarea ulterioară a acestora oglindește căderea lui morală. Acceptabil. Hai să mergem. Ce acum? Ce curs ai? Țineți minte clasa, avem examen mâine. Domnișoara Parker, mă aștept să fii complet trează la următoarea noastră oră. Da, domnule. Îți vine să crezi ce tupeu? Disperată după atenție. Știu. Ce lingușitoare enervantă. Dacă vrea atenție, cred că pot să-i o dau. Hai să mergem. Oh, bună! Philip, ce faci? Am văzut cum te uiți la profesorul Calhoun, ca o cățea în călduri. Oprește-te, dăm drumul! Hai, Silvia. Nu cu asta te ocupi tu? Striptease? Ce? Nu, sunt chelneriță! La un club de striptease. Ufa! Supraveghem noi, Phil. Distracție plăcută. Nu. Unde am rămas?
Au! Uite ce mi-ai făcut! Dă-te de pe mine, ai probleme! Îți place dur, nu-i așa? Nu să intrăm în belele pentru asta, nu, Melanie? Filip a fost repetent de 2 ori, dar niciodată exmatriculat. Știi cum să scape din situații. Bună ziua, domn profesor Callum! Bună lecția de mai devreme. Ajutor! Vă rog! Domnișoara Parker e acolo? Domnișoara Parker e acolo? Cum? Eu nu aud nimic, domnule. Dă-te de lângă ușă, domnișoară Mills. Dar asta este... Domn profesor! Ia mâinile de pe ea. Profesore Calhoun, ce faceți? Mi-ați spart nasul! Pleacă dracului de aici înainte să sparg și altceva. Înțeleg cum stau lucrurile? Vă place de târfulița asta, am dreptate? Îi voi spune decanului. Ați încurcat-o grav! Mă reclami? Abia aștept să te văd încercând. Ai fost o vreme la un centru de corecție, zic bine? Să mai pui și agresiunea sexuală la dosar nu ardea prea bine, nu? N-aveți nicio dovadă, sunteți doar un amărât de profesor! Tu ești cel cu cazier. Eu sunt impecabil. Pe cine crezi că va crede școala? Apropie-te din nou de domnișoara Parker sau mai sfidează-mă odată și te trimit direct la pușcărie. Și de data asta nu mai scap doar cu corecție. O să te joci direct cu băieții mari. În biroul meu, domnișoara Parker. Acum. Cât despre voi două, asta va ajunge la urechile decanului. Încă un pas greșit și rămâneți repetente ca șmecherul șef. M-am făcut înțeles? Stai jos. Sunt bine, domnule profesor Calhoun. Nu era o întrebare, domnișoara Parker. Închide ochii. Domnule profesor. Domnișoara Parker, Scuzați-mă, domnule profesor. știu că ai o bursă integrală, domnișoara Parker. Ești poate chiar cea mai deșteaptă studentă din campus. Dar observ că ți-e greu să fii atentă la mine. Atât la ore cât și în afara lor. Și pare și că drama ta personală îmi stă în cale. Așa că îți dau o șansă să-mi spui ce se întâmplă. Fără minciuni. Sunt profesor. Simt aberațiile de la o poștă. Vreau să îi spun, dar nu pot avea încredere în el. Pot, oare? El e profesor, iar eu sunt doar o studentă pentru el. Nu ar înțelege. Cu tot respectul, domnule profesor, nu e treaba dumneavoastră. Nu trebuie să vă mai pese de mine sau de drama mea. Niciodată. Așteaptă. Dacă ți-aș spune că-mi pasă. O să întârzi la jobul meu de ospătăriță. Ne vedem mâine la curs. Dacă nu vă supărați că întreb, ce s-a întâmplat cu domnul Lewis, profesorul nostru? De dinainte să-l înlocuiți? Nu mai e în cadrul universității. A fost prins având relații nepotrivite cu o studentă. Și ea a fost exmatriculată.
Potolește-te, Lawrence, e studentă. Studenta ta. Îi iau eu locul lui Whitney. Ei, ia te uită. Studenta salvează situația. Știi că trebuie să te urci acolo goală, nu, păpușă? Silvia, tu ești doar o spătăriță aici. Nu trebuie să faci asta. Trebuie. Ești prietena mea. Și copiii tăi au nevoie de tine. Oh, vai, plâng. Puneți costumul. Și dacă o dai în bară, amândouă sunteți concediate. Așa, mișcă-te, îmi place de când au schimbat aici. Exact. Uite-ți dau și bani. Mișcă-te. Da, drăguță, hai. Ești frumoasă. Haide, nu fi timidă. Adu-mi ceva de băut, te rog. Unde ești, micuța Silvia? Ce dracu faci? Ascultă, nemernicule, știu că ai tot urmărit-o după școală. Unde e? Nu știu, pe aici pe undeva, servește băuturi sau ceva. Vrei să mi te alături? Dacă dai bacșiș bun, poți să faci ce vrei cu ea. Nenorocit. Nenorocit. Ce caută profesorul meu aici? Acum chiar devine interesant. Hai, Silvia, dansează-ne! Și Philip? A încercat să mă agreseze la facultate și acum e aici? Nu face nimic pentru tine. Tu vii cu mine! Clienții mei au plătit pentru un spectacol, dobitoaco. Nu, Ned, nu pot face asta. Te rog, nu mă dă afară. Găsesc eu o cale să mă revanșez. Știi ce? Ai norocul că există o cale să te revanșezi. Un tip tocmai a dat 50.000 pentru un separeu cu tine. Separeu? Eu sunt doar chelneriță, doar îi țin locul lui Whitney ca striptoză. Câteva mii pentru o partidă rapidă. Ce nu-ți convine? În plus, tipul zice că îl știi de la școală. Oh, nu. Ah! E Philip. Nu. Bon apetit, domnule. Profesore Calhoun? Ce se întâmplă? Ned a zis că cineva a dat 50.000? Ca să mă asigur că nimeni nu te poate răni sau cumpăra din nou. Da, e adevărat. Am văzut că erați cu Philip. El unde e? Nu aici. Hai să plecăm de aici, ca să pot da foc acestui loc. Nu. Am nevoie de acest job, la fel și celelalte fete. Ned e oribil, dar ne plătește bine. Atunci ce propui să fac, domnișoară Parker? Presupun că trecem la afaceri, domnule profesor. Să-ți reamintesc că mi-ești studentă? Ce faci? Ați plătit pentru sex? Așa că sex primiți. Hey guys, here's why you can't skip the rest of this series. 1. The professor's dark secret is about to leak. What's he hiding? 2. Michelle's mysterious past ties to campus no one knows. 3. Every episode ends with a cliffhanger that leaves you craving more. 4. Plot twists are so unexpected you'll gasp. 5. The forbidden tension between characters heats up fast. Head back to the homepage to watch all episodes now.